Bun găsit la Oameni și Povești! S-a născut fără suflare și când nu îi se mai dădea nicio șansă, o manevră medicală efectuată la timp a readus-o la viață. Provocările au început din primele luni de viață, când s-a confruntat cu probleme locomotorii și ani de zile a făcut recuperare medicală. La 17 ani și-a pierdut mama și pentru a-și depăși anxietatea cauzată de durerea pierderii ei, a început să scrie. Astăzi are 2 volume de poezii, o librărie și editură deschise online, este în primul an de master și are multe obiective pentru viitor. Aflăm acum cine vine la Oameni și Povești. În momentul în care eu am venit pe lume, tot ceea ce aveau ai mei cumva urma să se prăbușească. Eu am avut practic o problemă, fiind născută prematur, am avut cordon umbilical în jurul gâtului. Medicii și-au dat seama chiar cu o fracțiune de secundă prea târziu de această chestiune și deja apucasem să mă strangulez. Motiv pentru care nu am respirat pentru primele câteva clipe de când am ieșit din pântecul mamei. Medicii erau panicați, nu știau dacă o să fiu, nu o să fiu, pentru că au încercat să mă resusciteze, nu le-a ieșit. Eu îmi făceam foarte mult rău, țin minte când eram mică, obișnuiam să mă lovesc, îmi dădeam palme peste față. Era atâta de puțin că mâncam eu, mânca Sorin și după aia lui mama, dacă îi rămânea ceva, era bine, de obicei nu-i prea rămânea. Sorin avea datorii și la cămătari, periculoși. De-aia cred că era mama atât de speriată. Și nu puteam să dorm, nu puteam să-mi văd de viață, eram într-o depresie constantă, de genul ăla de depresie de nu te poți ridica din pat, de nu te poți mișca. Ești inapt, ești practic mort, sufletește. Te-ai prăbușit deodată, suflet blând, și până să înțeleg, te-ai risipit în vânt. Așa am rămas, doar eu cu mine să înfrunt fiecare pas tăcut al vieții grele. Iar pe al tău mormânt a crescut firav și blând floarea vieții mele. Cum crezi că ar fi arătat viața ta dacă mama ta ar fi trăit astăzi? Nu foarte bună. Știm că mulți ne zicem, atunci când Dumnezeu e bun, spunem că mulțumesc, Doamne, și că ce bine îmi faci, și când se întâmplă o nenorocire de tipul ăsta, spunem, Doamne, dar de ce mi-ai făcut asta? De ce ai lăsat să mi se întâmple asta? Și ne mâniem și începem să zicem de rău. Așa am fost și eu, am trecut prin asta. Și chiar consider acum că asta a fost planul lui Dumnezeu. Deci știu că pare foarte dur, dar planul lui Dumnezeu pentru mami a fost până la punctul ăla. Pentru mine, de-abia acolo a răsărit, de-abia acolo a început. Invitata mea de astăzi la Oameni și Povești este Flavia Foltoș. Bine venit, Flavia! Bine v-am găsit! Mulțumesc tare mult că astăzi ești prezentă în emisiunea Oameni și Povești. Ai venit de la Baia Mare, un drum lung și ai călătorit cu trenul. Cum ești? Puțin obosită, dar merge. Câte ore se fac cu trenul de la Baia Mare? 12-13 ore. Și dacă trenul întârzie? 13, 14. 14 ore. Asta știu de la soțul meu, că am mers la părinții lui și îmi spunea, sunt 12 ore, dar de fapt se fac 14 pentru că are întârzieri. Mă bucur că astăzi ne vei împărtăși povestea vieții tale, care este una impresionantă și la o vârstă destul de fragedă ai trecut prin foarte multe provocări. La 17 ani ți-ai pierdut mama, însă până să ajungi la vârsta asta ai parcurs mai multe etape în viață. Și încă de la naștere tu te-ai luptat pentru viața ta. Ai avut o problemă de sănătate care ți-a pus în pericol viața. Despre ce este vorba?
Deci, un picuț ca să dau și un context, ai mei m-au dorit extraordinar de mult. Nu exista ceva mai mult pe lume să-și dorească, deși ei le cam aveau pe toate. Aveau tot ce se putea din punct de vedere financiar, aveau o căsnicie reușită de vis, dar lipseam eu. Și atunci ai mei au făcut nenumărate eforturi, tratamente, au trecut prin foarte multe ca eu să fiu și atunci când eu am venit cu un oarecare preț de plătit. Pentru că în momentul în care eu am venit pe lume, tot ceea ce aveau ai mei cumva urma să se prăbușească, iar momentul care a decis această prăbușire a fost chiar la nașterea mea, atunci când eu am avut practic o problemă fiind născută prematur, am avut cordon umbilical în jurul gâtului. Medicii și-au dat seama chiar cu o fracțiune de secundă prea târziu de această chestiune și deja apucasem să mă strangulez. Motiv pentru care nu am respirat pentru primele câteva clipe de când am ieșit din pântecul mamei. Am înțeles că a fost o sperietură grozavă pentru ea și medicii erau panicați, nu știau dacă o să fiu, nu o să fiu, pentru că au încercat să mă resusciteze, nu le-a ieșit și la un moment dat a avut cineva din sală, nu știu exact cine, un doctor, un asistent, o zvâcnire și am mai încercat odată, moment în care s-a auzit primul scâncet și eu am început să exist, de fapt. Bineînțeles că provocările au urmat în viața ta după acest episod. În primele luni de la naștere s-a simțit că ai o problemă. Da, au început să se vadă lucruri mărunte, practic, pentru că fiind și prematur născută și cu problema aceasta, n-aș putea să le spun exact, pentru că, vă dați seama, mi s-au povestit toate lucrurile acestea, dar nu se vedeau niște semne pe care trebuiau să le aibă niște copii de o lună, două, trei și eu nu le aveam. Și acesta a fost motivul pentru care mei au început să caute, să vadă ce se întâmplă, m-au dus la Cluj și au aflat că de fapt eu am o problemă neurolocomotorie, o hemipareză spastică, așa îi spune, care îmi afecta partea dreaptă a corpului, adică practic mâna și piciorul drept erau cu probleme. În plus de asta, eu am mai avut niște probleme cu ochii când eram mică. Nu reușeam să țin un contact direct vizual, mi-erau destul de clăbucați așa, dar am avut o medicație foarte bună și un timp de recuperare atât de prompt, încât aceste probleme s-au recuperat aproape total. Practic, eu am rămas cu o miopie din toată această problemă, iar pe partea locomotorie, lucrurile au trebuit să se rezolve cu timpul, cu multă kinetoterapie, cu operații, cu practic o adevărată călătorie care a urmat să fie viața mea. Din primele luni ai început recuperarea? Da, deci de atunci, de la 3-4 luni, când m-au văzut ai mei, 2-3-4 luni, și după ce am mers la Cluj, am avut direct această intrare în lumea aceasta a recuperării. Am avut noroc că mama mea cunoștea așa o persoană foarte sufletistă, care tocmai își înființase o asociație cu un an înainte să mă nasc eu, dedicată tinerilor cu acest tip de probleme, cu tetrapareze, cu hemipareze, cu tot felul de probleme de acest gen. Și cumva eu m-am recuperat și datorită acestei asociații, pentru că acolo mi-am făcut tot ceea ce ține de recuperare, toate orele de kineto, de fizioterapie, de la primele luni de viață până la 10 ani când m-am operat la piciorul drept. A fost vorba de operație de lungire a tendonului, pentru că aveam tendonul Ahile puțin scurtat. Ce ți-aduce aminte din copilărie? Cum era programul tău când mergeai la orele de recuperare? Îmi amintesc vag
de când eram la grădiniță mai mult, deși din ce mi s-a zis, asta a fost programul meu de atunci, de câteva luni. Dormeam cu mami și când mă trezea bunica. Bunica mea, mama mamei mele, venea în fiecare dimineață la 5 dimineața, 5 jumate, se trezea și venea practic să o ajute pe mami. Ea trebuia să se ducă la lucru, iar bunica rămânea cu mine. Să mă trezească, să-mi dea de mâncare, să mă spele, să mă ducă la kinetoterapie, la grădiniță. După care, de la kinetoterapie, când eram încă bebe, mă ducea la ea acasă. După aia mă ducea iară la kineto și de acolo mă prelua mama, iar la grădiniță a fost la fel. Mă ducea la kineto, mă ducea la grădiniță, de la grădiniță mă lua mama, mă ducea la kineto din nou. Când ajungeam acasă, mai stăteam, mă jucam, mâncam foarte mult, am avut ore de mese foarte fixe, n-am avut niciun fel de probleme, nici ca bebe, nici ca nimic. Am avut un program impecabil din punct de vedere al somnului, al mâncării, al absolut tot ce ține de lucrurile acestea. Și mai făceam câteva exerciții, știu că aveam așa o cărămidă de lemn și făceam pur și simplu pași. Deci urcam pe cărămidă, mă coboram, urcam, coboram cu piciorul drept ca să-mi formez cumva un echilibru și practic să mă ajute să învăț să merg, că eu am învățat să merg foarte greu și să vorbesc după aia din cauza mersului la fel, deci toate au fost întârziate la mine. Bunica ta s-a implicat foarte mult în educația ta și în îngrijirea ta. Cu ce se ocupa? Ce meserie a avut? Da, bunicul, amândoi s-au implicat foarte mult. Bunica mea este profesoară de limba și literatura română, a predat la un liceu de elită din Baia Mare și ea practic a avut grijă de mine, nu doar fizic că m-a dus la kineto și așa mai departe, dar și sufletește, pentru că ea ținea foarte mult și ea și mami îmi citeau povești când eram mică, înainte de culcare, stăteau cu mine. Eu țin minte că stăteam cu bunica chiar și atunci când dădea încă ore în particular și stăteam și o ascultam cum le preda elevilor și era o bucurie pentru mine. Țin minte că odată la vârsta de 4 ani am auzit cum îi preda la un copil Luceafărul. Și m-au fascinat versurile alea, voiam să știu, voiam să învăț. Eu aveam o memorie foarte bună, învățam foarte repede poezie, motiv pentru care bunica mea mi-a tot citit Luceafărul de mai multe ori până când l-am învățat pe de rost. Eu am învățat primele 2 tablouri și tabloul al 4-lea din Luceafărul la 4 ani. Felicitări! O memorie auditivă care ți s-a dezvoltat în timp prin exercițiu. Și bunica ta ți-a insuflat pasiunea asta și dragostea pentru literatură. Ce îți plăcea cel mai mult la bunica ta? Îmi plăcea și îmi place foarte mult faptul că își găsește cumva o balanță între severitate și blândețe și drept cadru didactic, dar și în familie. Adică știe cumva să se impună, să arate că un anumit fel de a face lucrurile este cel corect, dar în același timp știe să o facă cu blândețe astfel încât să nu te rănească sufletește. Dacă la 4 ani știai Luceafărul, cum a fost în clasa 1 pentru tine? În clasa 1 a fost cu cântec, pentru că deși eu mă remarcam, eram un copil care vorbea, se făcea remarcat. Deci eu de când am început să vorbesc, nu m-am mai oprit. Asta o zis toată lumea, și medici și mai departe. Că zicea un medic că nu o să vorbească niciodată. Când m-am apucat să vorbesc, n-am mai putut să mă opresc și așa a fost și la școală, când am început școala. Eu am fost și la grădiniță și la școală în clasa 1 într-un program step by step, adică un program dedicat copiilor cu probleme de toate felurile până la urmă. Iar, din păcate, pot să spun că sistemul nu era, cel puțin la vremea aceea, în 2009, pregătit pentru astfel de copii, pentru că punea cadre didactice slab pregătite, sau cel puțin asta am cunoscut eu, până la urmă, în fața acelor copii pentru a-i modela, pentru a-i crește. Eu am avut o învățătoare care era foarte, foarte dură. Țin minte că țipa tot timpul la noi, că într-adevăr nu eram nici noi cuminți, dar eram agitați, fiecare cu problema lui, nu înțelegea nimeni nimic. Și știu că
avea o problemă în particular cu mine, că eu scriam cu mâna stângă și scriu și acum și scriam și scriu foarte urât. Un scris ilizibil de-a dreptul. Ești nevoită să scrii cu mâna stângă, având probleme la mâna dreaptă. La ora actuală mai pot să schițez ceva și cu mâna dreaptă, dar asta e după ani de recuperări. Deci la ora respectivă, când era vorba, nu se punea problema să scriu cu dreapta. Deși bunica a făcut eforturi să mă învețe să scriu și cu dreapta, dar n-a avut cu cine. Iar văzând cum scrii, învățătoarea a avut o reacție cel puțin nepotrivită și de mai multe ori. Și nu doar față de mine, asta era reacția ei generală. Țin minte că față de mine avea un țipăt din acela, striga către mine: dacă mai scrii așa, îți rup mâna și te bat cu ea. Așa țipa către mine și aveam 7 ani. Și chestia asta se întâmpla de mai multe ori pe parcursul anului, astfel încât la un moment dat mi-am atins pragul, mi-am atins apogeul. Știu că îmi povestise mama de momentul ăsta, că eu nu-l mai țineam minte. Mama mea venise la școală să mă ia, că era ultima oră, și eu zis o mămică de pe trepte: mergeți repede, că o bate pe Flavia. Și ăla a fost momentul în care doamna învățătoare țipa iarăși la mine că mi-a mâna, mă bate cu ea, și țin minte că chiar mă prinsese cumva de mâna stângă. Nu mai știu dacă atunci a fost ocazia când țin minte că m-a prins, dar m-a prins de mai multe ori de mâna stângă, cumva așa mai tare. Și ăla a fost un moment în care eu am reacționat și s-a auzit de pe trepte, de unde era mama, alergând, bineînțeles, către ușa clasei noastre: vă rog frumos să nu mai vorbiți așa cu mine, că eu nu pot să lucrez în condiții de stres. Asta am urlat eu înapoi către doamna învățătoare. În clasa 1. În clasa 1. Eu nu pot să lucrez în condiții de stres. Vă rog să nu mai urați la mine. Mama a ajuns în fața ușii exact atunci când s-a terminat faza și doamna învățătoare s-a uitat la mine. Eu mă uitam la doamna învățătoare. Doamna învățătoare s-a uitat către ușă, o văzut pe mami, că eu cred că ar fi urmat ceva urât dacă nu era mama acolo. Și eu atât am putut să zic la mami: na, acum ce să-i fac? S-o bat sau s-o pup? Na. Iar la finalul clasei 1, când mama a anunțat că mă transferă, așa cum făceau mulți părinți din clasa respectivă, doamna învățătoare a avut o reacție foarte urâtă, o plâns, o crizat, o dat cu pumnii în masă, că eu sunt cea mai bună elevă din clasa ei, că nu are cum să mă ia, că așa, chit că abia îmi dăduse note. Țin minte că odată mi-a luat un insuficient la română, că scriam cum scriam, și nu o luat în seamă că eu, de fapt, făcusem exercițiile corect, și doar faptul că scrisesem urât. Mi-a dat un insuficient și am venit la bunica și bunica, în primă fază, m-a certat: pe cum să iei tu insuficient, că noi am repetat de atâtea ori și bastonașe și litere și tot. Cum să iei insuficient? După aia am venit a doua zi, că o ceru bunica să-i vin cu testul, i l-am arătat și bunica s-a uitat și a zis: păi stai așa, că fata asta a scris bine, e bine ce-a făcut. Și s-a dus la director și a constatat că doamna învățătoare punea astfel de note pe nedrept, adică așa se uita prin ele fugitiv, nu înțelegea scrisul, trecea, dădea o notă din burtă. Iar acolo a fost un moment în care eu am demonstrat la bunica că, de fapt, cu scrisul meu, eu mă descurc. Și din clasa a doua, care a fost situația ta în școală? În clasa a doua a fost așa o chestiunea atât de urâtă, de complicată. Bine, am avut o învățătoare și Dumnezeu să-i dea sănătate dacă se uită la noi, o pup și o îmbrățișez de 1000 de ori, pe doamna Moldovan, pentru că ea mi-a arătat că se poate să fie și altfel învățătorii. Știu că venea la mine, la bancă, eu stăteam în prima bancă, să vadă pur și simplu ce fac, dacă mă descurc, dacă scriu, dacă ăsta. Și eu aveam o reacție de asta de... mă feream. Așa... săream în spate și începeam să plâng: vă rog, nu dați în mine, vă rog. Deci eram absolut traumatizată și făceam o criză de plâns, de adevăratele. Deci țin minte că au fost momente în care eu trebuie să mă scoată din clasă, să mă calmeze, să o cheme pe mami, să mă liniștească. Au fost foarte, foarte grele momente. Până când am învățat că învățătorii pot să fie și altfel, profesorii pot să fie și altfel. Cum de fapt era și bunica, pentru că eu nu puteam să-mi explic cum bunica era așa de blândă acasă și doamna învățătoare era așa dură la școală. La 5 ani, părinții tăi au divorțat, deși s-au înțeles foarte bine și te-au dorit.
Au avut ei, asta e un mister și pentru mine și cred că un mister va rămâne în veci, motivul pentru care ei au divorțat, dar știu că au ajuns într-un punct și acum ca adult pot să înțeleg în care relația lor era cam gata. Tata lucra la Cluj, venea odată la 2 săptămâni acasă, mami alerga cu mine peste tot în stânga, în dreapta, tati venea, mă lua la Cluj iarăși, deci să mă ducă la investigații. Deci cumva erau împreună în scopul de a mă ajuta, de a mă crește și mai departe, dar ei, ca relație, erau deja separați, ca și căsnicia lor cam murise în timpul ăsta. Cum te-a afectat decizia lor de a se separa? Țin minte când eram mică, aveam vreo 3-4 ani și mă rugam la Dumnezeu să facă ceva să nu-i despartă. În momentul în care i-o despărțit, cumva am simțit undeva din interior că e vina mea, că eu am făcut ceva ca ei să se despartă, că eu nu știu, n-am fost cu minte, nu mi-am făcut exercițiile bine, ceva am făcut eu greșit. Asta a fost percepția mea mulți ani de zile până să cresc mare și să-mi dau seama că nu au nimic de a face cu mine de fapt. Și ăsta a fost motivul pentru care eu îmi făceam foarte mult rău. Țin minte când eram mică, obișnuiam să mă lovesc, îmi dădeam palme peste față, dar asta sigur undeva cu o ușă închisă. De mică am avut tendința asta de a proteja pe ei mei și mama nu a știut până târziu că eu mă lovesc. Târziu când eu am făcut o criză în fața ei, în care m-am lovit și ziceam că e vina mea pentru o chestiune pe care din nou nu o puteam controla. Da, poate a fost și chestiunea asta că nu am putut să înțeleg, nu aveam capacitatea să înțeleg la 6 ani, la 7 ani, la 8 ani și țin minte că se reflectau aceste crize destul de des și la școală, deci s-au combinat cumva traumele din clasa 1 cu trauma aceasta a divorțului, astfel încât eu când plângeam și începeam să manifest durerea la școală, începeam să le zic pe toate. Deci începeam cu doamna învățătoare că să nu mă bată și ajungeam la mama și tata că ei de ce s-o despărțit. Deci așa am avut o înțelegere foarte vagă și foarte dificilă a situației lor. Dar cumva lucrurile s-au compensat în timp pentru că asta nu m-a privit pe mine de sprijin, adică chiar dacă eu sufeream pentru problemele lor, erau tot problemele lor față de mine. Ei întotdeauna au încercat să fie și până la final au părut să fie cei mai buni prieteni. Ce s-a întâmplat cu mama ta după ce s-a despărțit de tatăl tău? Cu amândoi s-a întâmplat foarte multe. Amândoi au încercat să-și refacă viețile în cele mai nefericite moduri. Nici de tata nu pot să mă plâng, dar și mama a avut încercările ei nefericite și tata pe ale lui. Cert e că nu și-au mai putut găsi niciodată fericirea. Tata a avut 2 relații care l-au adus la sat pe de lemn și l-au lăsat în pagubă morală și financiară totală, iar mama a trecut așa, și-a găsit o relație la distanță, după care n-a mai mers și într-un final, când aveam undeva la 8 ani, 8 spre 9 ani, s-a reunit cu un coleg de facultate, cred că era, sau nu de liceu, de facultate, pe care îl știa de pe vremea aceea și s-au întâlnit, au povestit și apoi numai țin minte o perioadă în care zicea mami, uite că mami are un prieten și hai să ți-l prezint și așa mai departe. La început lucrurile arătau frumos. Mami era fericită cu el, el se comporta frumos cu mine, ne ducea la strand, ne ducea la piscine, la hoteluri de lux, la tot felul de distracții, la băi, la tot felul, la terme. Deci, cumva, la început, au avut foarte multă grijă de noi. Iar la un moment dat lucrurile s-au schimbat și o să urmează să povestesc și de ce. Că lucrurile când sunt atât de frumoase încât parcă zici, Doamne, nu e adevărat, păi s-ar putea să nu fie. Ce lucra mama ta? Mama mea a lucrat cât eram mică la orele pe parte de registratură.
Ea făcea intrări, ieșiri și tot felul de acte, de dosare care erau necesare. Iar când am crescut mai mare, din cauza unor probleme și așa mai departe, probleme financiare, ea a ales să-și schimbe locul de muncă, să treacă de la orele de la registratură la urgență, la OPU. Iar momentul acela a fost unul cumva destul de nefast, destul de prost ales, pentru că era un moment cumva critic și în evoluția mea din punct de vedere al sănătății, pentru că se intercala cu momentul în care eu am fost operată și da, cumva au fost lucrurile foarte complicate. Dar lucrurile s-au stricat cu mult înainte ca să-și schimbe locul de muncă. Nu înțelegeam de ce apartamentul ăla frumos pe care îl aveam și stăteam cu mama și aveam camera mea, chiar dacă nu îmi doream camera mea, că eu doream să dorm cu mama, brusc trebuia vândut, brusc trebuia împărțit, făcut partajul între ea și tata. Ai aflat ce s-a întâmplat ulterior? Am aflat. Amândoi aveau probleme mari, financiare. Tata din cauza relațiilor eșuate, mama din cauza faptului că Sorin juca, adică prietenul ei, Sorin, juca la jocurile de noroc. La păcănele, la poker, la nu mai știu cu ce juca. Iar acolo au intervenit niște datorii, niște probleme pe care numai ei știu cum le-au discutat și cum le-au împărțit și ce-au făcut cu ele. De-a ajuns mama să plătească din ele și să se mute și să ne mutăm într-un apartament ceva mai mic, cei drept mai aproape de bunici și de școală, deci cumva era un plus. Întotdeauna au găsit o metodă acest om să găsească plusurile, așa cum găseam și eu, dar el cumva le găsea într-o manieră negativă. Ne ducem înspre rău, dar e o metaforă foarte frumoasă la care mă gândesc acum. Noi ne ducem la cimitir, dar ne ducem cu flori în mână. Deci asta ar fi metafora pentru ceea ce făcea el de fapt, pentru că el o ducea înspre rău, dar o ducea cu flori în mână, o ducea cumva într-o iluzie de mai bine. Să înțeleg că mama ta, deși câștiga bine, era plătită bine. Da, mai ales de când o lucra la urgență, veniturile ei au fost mult mai mari. Și ce se întâmpla cu banii pe care îi câștiga, salariul ei efectiv, pe ce îl cheltuia? Păi ea avea niște datorii mai vechi, mă rog, cum a fost și cu tata de când erau căsătoriți. Amândoi trăgeau la creditul respectiv, deci era cumva și datoria ei și datoria lui. Și pe lângă asta erau datoriile acelea făcute de Sorin. Au existat niște momente ciudate. Sorin era ok cu mine într-o perioadă, chiar mă sprijinise să învăț să merg pe bicicletă, înainte să învăț practic să merg din nou, pentru că după operația la picior, cumva o trebuie să reînvăț să merg. Și eu cum mergeam când eram mică pe vârf, toată lumea zicea că nu o să pot eu cu bicicletă cu două roți, că nu o să sta. Și atunci a venit Sorin și cumva a încercat să mă învețe să merg, ceva ce și tatăl meu încercase, dar cumva nu i-a ieșit, nu înțeleg ce a făcut greșit, poate n-a avut răbdare. Sorin dăduse acolo răbdarea, dar cumva acum înțeleg și de ce a făcut chestiunea asta. Pentru că greșise cu jocurile de noroc și voia să-i arate din nou la maică-mea că ea de fapt voia înapoi familia aia fericită, voia înapoi să aibă cumva un tată apropiat copilului, pentru că știa că eu sufeream, că tata venea la 2 săptămâni și cumva voia să fie tata acolo, să fie în viața mea, să-l știu, să-l iubesc, să-l prețuiesc, dar cumva voia să am și o figură care să fie acolo tot timpul, nu la 2 săptămâni. Adică Sorin, în cazul Adică Sorin, în cazul ăsta. Și el te-a ajutat cumva să înveți să mergi pe bicicletă, însă lucrurile s-au schimbat. Însă lucrurile au fost, da, au fost ciudate, pentru că și în perioada în care m-am învățat să merg pe bicicletă, tot în perioada aia m-am dus odată la loto cu el de mână să-i aleg numerele. Deci zicea, uite, Flavia, alege de aici niște numere. Am ales ceva.
Bineînțeles că atunci când a venit ziarul nu nimerisem niciunul, dar măcar au încercat-o. Să înțeleg că banii pe care îi câștigai dădea la jocurile de noroc? Da, în perioada aceea nu mai țin minte cum era cu Sorin. Știu că trăia cumva din niște venituri ce le avusese el după ce a închis o firmă și abia ulterior, târziu, și-a luat loc de muncă. Sorin, așa, ceva stabil mă refer. Și mama ta... Plus o pensie ce mai avea el, faptul că a fost la poliție, cadru. Spuneai că nu o duceați bine din punct de vedere financiar. Salariul mamei tale era cheltuit pe credite și voi din ce trăiați, efectiv? Cât eram încă la apartament, era foarte bine că ne ajuta bunica, de fapt ne ajutau bunicii amândoi, că de fapt din pensiile amândurora își permitea bunica să îi mai dea la mama un pic să ne ajute. Și cumva reușeam să o ducem binișor. Problema a fost după ce m-am operat, după ce am reînvățat să merg, acolo a fost o problemă în vara respectivă, a fost o chestiune ciudată. O zis Sorin la un moment dat, hai să mergem să vedem o casă undeva la marginea orașului, hai să mergem la un grătar, că ne-a invitat doamna vânzătoare de la magazinul din colț, că ea acolo stă și ne-a invitat. No, bine. Și ne-am dus, a fost fain. În momentul ăla eu încă l-aveam și pe Matias, pe cățel, deci vă dați seama, m-am bucurat enorm. Dacă știți, de ajută de spectatori, cum e să fii copil mic, să ai un câine, e cea mai bună vindecare, cea mai bună terapie. Și au văzut mami că mi-a plăcut foarte mult. Iar la, nu mai știu, câteva săptămâni, o lună, două după chestiunea asta, era tot vara, au venit amândoi la mine în cameră, brusc, și mi-a pus o întrebare. Auzi, Flavia, dar tu mai știi casa aia la care am fost atunci, de-am făcut grătar cu Matias și te-ai jucat și cu copiii și fotbal și ăsta? Și zic eu, da, țin minte, mi-a plăcut, a fost fain. Eu aveam în momentul ăla 10 ani, nici 10 ani, 9 ani și ceva, urma să fac 10. Aveam 10 ani. Aveam 10 ani, scuze, sunt un pic cu noțiunea timpului deviată, pentru că a fost foarte, foarte de demult. Și au venit la mine și m-a întrebat, da, auzi, Flavia, dacă ți-a plăcut așa de mult, n-ai vrea tu să ne mutăm acolo? Copilul care a văzut jucatul cu cățelul și cu copiii și cu fotbalul și cu toate, a zis, da, vreau, cum să nu, mai ales că era pădure în spate, era fain. Deci chiar mi s-a părut o oportunitate frumoasă, bine, dar prin ochii unui copil. Ce nu știam eu și se întâmpla în spate, de fapt, era faptul că Sorin iarăși o făcuse lată la jocurile de noroc. Încă am uitat să menționez că prima dată când ne-am mutat în apartamentul ăla, apartamentul fusese spart, între ghilimele, și toată mobila nouă, toată aparatura era acolo, numai cei 1000 de euro pe care i-a ascunsese maică-mea undeva în spatele bibliotecii, într-o carte, la nu știu care pagină, ăia dispăruseră și biblioteca era făcută praf. Ăla a fost primul incident de tipul ăla pe care eu l-am văzut, iar al doilea incident de tipul ăla a fost când ne-am mutat acolo la casa aceea de la marginea orașului, de lângă pădure, și mutându-ne am dus inițial calculatorul lui mama și mai departe. Și iarăși când am venit să mai aducem niște bagaje, era seară, era ușa deschisă, era ușa spartă. No. Păi nu-i bine. Și și-au chemat Sorin foștii colegi de la poliție, bineînțeles că în primul caz și în al doilea caz nu s-a întâmplat nimic, nu era nimeni de vină, cazul a fost clasat. De fapt, ce lipsea de acolo? Deci nu lipsea unitatea, nu lipsea calculatorul în sine, tot. Cineva desfăcuse calculatorul și luase hard disk-ul respectiv, pe care erau pozele cu mine de când eram mică, poze mai vechi cu mami și cu tati, practic toată viața lui mama până la momentul Sorin. Dispăruseră. A fost un moment care a ridicat foarte multe semne de întrebare, dar cumva degeaba. Nu a fost un lucru foarte ușor. Țin minte că
urma să fac 11 ani în septembrie și venise tot Sorin cu această propunere către mami și amândoi către bunici. Dar, ei auziți, puteți să facem așa, să stea Flavia la voi 2-3 luni acum până începe școala, până prin septembrie-octombrie, să apucăm să facem casa, că acum am luat-o, să o renovăm, mai avem niște bănuți, să o renovăm, să o facem, să-i facem camera la fată, să fie bine. Și normal, bunicii mei au zis, hai, cum să nu, încă se și bucurau că mă vedeau mai des, că puteau să aibă grijă de mine mai bine, chiar dacă, mă rog, asta nu însemna că totul a picat pe ei, și școala, și kinetoterapia, și toate. Bunicul a devenit șoferul meu personal și bunica la fel. Dar aceste câteva luni s-au transformat? Aceste câteva luni au fost foarte, foarte lungi. Eu știam că noțiunea de 3 luni înseamnă 1, 2, 3 și noțiunea de 3 luni au însemnat undeva la 6 ani, aproape 7 ani. Pentru că eu am stat acolo de pe la 10, aproape 11 ani. Chiar în momentul ăla mă operasem și de apendicită, deci era cumva și justificat cumva să stau la bunici, că vezi, Doamne, că îi condiții să mă recuperez, să nu știu ce. Deci o picat la țanc acea prelungire să stau la bunici cu operația din septembrie. Dar ai rămas o perioadă am rămas foarte, foarte mult, pentru că acolo s-a întâmplat ceva cu banii, bănuiesc că eu fi luat Sorin, nu știu sigur, astfel încât au reușit să renoveze abia jumătate de casă, foarte convenabil jumătatea de casă în care stătea Sorin de altfel, pentru că acolo era bucătăria, open space făcută cu living-ul, baia, și după aia holul era cum era, rămas vechi, camera mea, care trebuia să fie camera mea, era un depozit de tot felul de materiale de construcție, de mobilă, de tot felul. Și rămăsese un dormitor vechi, cu un pat vechi, cu mobilă veche și tot prăfuit și oricât făcea mama curat, nu mai dădea Dumnezeu să fie curat în casa aia. Deci, cumva, lucrurile s-au întâmplat foarte convenabil pentru Sorin în momentul ăla, nu știu de ce. Iar tu ai rămas la bunici? Am rămas la bunici foarte, 6 ani. Și la 11 ani chiar ți-ai strâns o sumă de bani, așa, din economiile tale, primite din partea bunicilor, ale tatălui tău biologic. Da, deci cumva așa am avut eu ambiția asta mea. Deci, să spun povestea de ce am început eu să strâng bani. Pe lângă faptul că mă încuraja bunica și mi-a luat pușculiță și wow, și hai să strângem bani, mie mi-a zis mami că nu-și permite să-mi ia laptop și eu voiam laptop, că tati avea laptop și dacă tati avea laptop și eu voiam laptop. Și cumva nu voiam să-i cer la tata, că știam că dacă cer la tata o să zică că să facă jumate în jumate cu mama n-avea, deci știam că nu o să ducă la nimic faptul că îi cer la tata. Și atunci am zis, hai că fac eu ceva. Și am căzut la o înțelegere cu bunicii. Mărunții ce mi dădea bunicul, că îl ajutam la calculator, îi puneam în pușculiță, mă duceam la magazinul din colț de la bunica, îmi dădea bunica 1,2 lei, mă duceam cu ea la piață, îmi dădea 5 lei și tot așa se aduna. Îmi dădea task-uri prin casă din astea, să o ajut să ude florile, tot felul de îndeletniciri, care până la urmă mi-au strâns o sumă frumoasă. Țin minte că aveam undeva la 800 de lei, 750-800 de lei, ceva de tipul ăsta. Și voiam să-mi iau laptop. Atunci o găsit tot mami cu Sorin de la un Amanet ceva laptop. Știu că eu aveam 750, 760 și am mai pus diferența mamii și mi-am luat laptopul ăla cu ceva geantă foarte, foarte fain. Atunci eram, wow, primul meu laptop, mi-am luat laptop. Deci cred că bunica abia a reușit să mă ducă la culcare vreo săptămână după ce mi-a luat laptopul ăla. Cred că erai foarte încântată, mai ales că erau banii strânși de tine, leu cu leu. Și în perioada asta mama ta și cu Sorin aveau în continuare probleme financiare. Cum ți-ai dat seama că o duceau foarte rău financiar? Deși locuiei la bunicii tăi. Eu știam cumva că o duc rău din perspectiva faptului că nu mă lua odată. Adică eu știam că dacă ar fi dus-o bine, eu trebuia să vin cu ei acasă. Ți-a solicitat vreodată mama ta să o împrumuți?
Dar da, la un moment dat au început niște telefoane, dar nu a început neapărat cerându-mi mie direct, a început cu cerei la bunica, cerei la tata, ceva, deci cumva să-i cer eu pentru ceva ce-mi trebuie mie, nu știu, pentru caiete, pentru ce-mi trebuia mie, orice, și cumva banii ăia să-i dau ei și ea să-mi ia ceva de tipul ce voiam eu, gen un caiet sau și mai departe, dar eu ceream la tata, de exemplu, 50 de lei pentru, nu știu, caiete și tot felul și pixuri și mai departe și mami îmi lua pixuri și caiete și mai departe de 10 lei, de 15 lei și restul banilor, habar n-am ce făcea cu ei, habar n-am. Că bănuiesc că își plăteau din datorii, își plăteau. De altfel, băncile nu au fost singurele la care au fost datori. Am aflat că Sorin avea datorii și la cămătari, periculoși. De-aia cred că era mama ta desperiată și de ăsta. Și ți-a cerut vreodată bani din economiile tale sau împrumuți? A fost un moment în care eu am început să decid să iau din economiile mele, fără să-i spun la bunica și fără să-i spun la tata și fără să-i spun la bunicul sau la oricine de altfel. Bunicii mei știau că eu îmi strângeam bani și că știau aproximativ cam cât am. Și la un moment dat au început să lipsească 10 lei, au început să lipsească 50 de lei, au început să stea cumva, nu știu, nu și-au dat seama foarte tare. Ei și-au dat seama că, de fapt, se întâmplă ceva cu banii mei în momentul în care mama a avut o problemă, nu mai țin minte ce era exact, curentul sau nu știu ce era restant, și îi trebuia o sumă de 800 de lei să o recupleze. Sau nici măcar 800, nu știu cât îi trebuia, 500, 600, adică ea era ceva de tipul, nu știu, cât poți să-mi dai, dă-mi cât poți să-mi dai, că nu mai am, nu mai pot. Ce vârstă aveai atunci? 12 ani, 13 ani. Și ți-a solicitat ție un împrumut? Da, mi-a zis că mi-i dă înapoi când intră banii. Și eu atunci când ea era speriată la telefon, ea era, deci eu n-am știut ce se întâmplă. Ani de zile mai târziu am aflat că de fapt Sorin o și bătea și așa mai departe, dar ea era foarte speriată la telefon când îmi cerea banii ăștia, de fiecare dată, și când îmi cerea să-i spun la bunica să-mi dea și când îmi cerea mie, știam că ceva nu e ok. Și atunci m-am supărat și mi-am luat toți banii din pușculiță, că aveam iarăși cam 800 de lei, așa ceva, 700-800 de lei, și mi-a luat toți banii și au venit mami că mă duce la înghețată sau că nu știu care era povestea de spus la bunici. Da, ne-am dus la înghețată sau unde trebuia să ne ducem. Am cheltuit vreo 5-10 lei și restul i-am dat la mami să se descurce cu ce aveau. Că nu era, deci n-aveau bani de pâine, n-aveau bani, deci nu știu, pentru mine e o situație foarte, foarte grea de înțeles, pentru că nu pot să înțeleg cum nu poți să-ți manageriezi niște bănuți. Nu știu, n-am înțeles când eram copil, cred că nu înțeleg nici acum când sunt adult. Poate un pic înțeleg cât e de greu ca adult să-ți manageriezi banii, dar tot nu pot să înțeleg cum poți să fii într-o gaură atât de mare. Atât de mare. În clasa 8-a ai câștigat un concurs de discursuri, deși mama ta a dat semne că nu se simte bine. Ce s-a întâmplat în ziua respectivă? Pe fondul stresului și a presiunii pe care o avea. Da, atunci a fost un moment bine. Eu țineam neapărat să vină mama peste tot. Deci orice făceam, mama trebuia să fie prezentă. Sărbări, recitaluri cu teatru, că am făcut și teatru când eram mică și de toate. Deci peste tot mama trebuia să fie prezentă. Și bineînțeles că acest moment nu a făcut excepție, mai ales că era liberă în ziua respectivă sau era pe tură de noapte, deci oricum era liberă pe zi. Și i-am zis să vină cu mine, ne întâlnim cu toți colegii mei și cu părinții lor la punctul de întâlnire, să mergem către Casa de Cultură unde se ține concursul. Ajuns și acolo, ne-am dat seama că sunt atâtea mașini și atâția oameni și nu pușca nici cum calculul. Și atunci au zis o mamă a unei colegi de mele către mami: "Au, Sorana, luați voi un taxi și noi mergem cu mașina și ne întâlnim acolo. E mai bine." Și eu n-am înțeles ce se întâmplă. Mami mergea foarte alert, foarte ăsta, deci nu am înțeles ce se întâmplă. Până când am întrebat-o: "Bă, ce ai?" Și mi-a zis că ea n-are bani de taxi. Și că de-aia merge așa de repede, că trebuie să mergem repede, să ne grăbim, să ajungem la Casa de Cultură. Ăla a fost un moment în care o sunat Sorin.
Am auzit că o țipat, dar n-am înțeles ce-o țipat neapărat, nici nu mai țin minte, pentru că continua să țipe chiar și când i-am luat eu telefonul din mână mamei, pentru că mami când l-a auzit, o picat. O picat pe jos în mijlocul străzii. A leșinat. A leșinat. Era și pe un pod, deci cumva într-un loc foarte vizibil. Ăsta a fost norocul meu, pentru că n-am știut ce să fac. Eu n-am putut să îi închid telefonul la omul ăla decât urla. Și atunci cumva a venit cineva, o sunat la ambulanță, am avut noroc că m-au văzut că erau cu mașina profesoara de la clasă și colegii și părinții și repede, pe mami o dus-o cu ambulanța, pe mine m-au luat colegii să mă ducă la concurs și știu că venise profa de română către mine și m-a întrebat, dar tu sigur mai poți să-ți pui discursul, sigur, ești ok? Și eu m-am gândit în momentul ăla cât de nervoasă, cât de furioasă ar putea fi mami pe mine, cât de tare s-ar putea supăra, că eu nu mi-am făcut visul și nu mi-am mai zis discursul pentru care m-am pregătit atâta, pentru că o picat ea. Și pentru că nu voiam să o supăr pe mami, i-am zis la profesoara, ok, mă descurc. Nu mai țin minte cum am zis discursul ăla, ce am făcut și cum l-am zis și de ce l-am zis și cum l-am zis. Știu numai că atunci când s-au anunțat premiile, eu am avut locul 3. Felicitări pentru o zi atât de grea și cu o presiune mare asupra ta, mai ales că mama ta leșinase pe stradă. Ce ai aflat ulterior de ea? Bine, ea își revenise între timp, deci eu până m-am coborât de pe scenă, deja primise telefon profesoara că era ok. Am mai avut episoade de acest gen, mama ta, în trecut, sau a fost prima dată când ai văzut-o leșinând? Asta a fost prima dată, după care a mai fost un moment în care eu eram la școală sau nu știu unde eram și când m-am întors mi-a zis bunica că o leșinat, dar acum mai bine. După care a mai fost un moment în care tot așa eram cumva într-o situație, voiau să facă un credit ca să finalizeze casa, ca să pot să mă mut și nu reușeau să-l facă creditul ăla, că nimeni nu-l aproba și mami o clacat în fața băncii și o leșinat în fața băncii. Ți-a ridicat semne de întrebare? Din nou, tot la telefon cu Sorin era, deci aceeași pattern. Tot la telefon cu Sorin care țipa. Stimul de stres. Ți-a ridicat un semn de întrebare toate aceste reacții ale mamei tale? Acum, eu știam că mami e hipertensivă, că majoritatea în familia mea sunt hipertensivi sau cardiaci, deci cumva mă așteptam la chestiuni de genul să aibă pusee de tensiune și mai departe, dar până n-am văzut eu în fața ochilor mei cum se manifestă un puseu de tensiune serios, faptul că leșină și pierde cunoștința și mai departe, n-am sesizat gravitatea acelei situații. Atunci a fost momentul în care stai așa că nu e bine. După aceea, cumva, m-a urmat momentul final, deci au fost aceste 3, după care am mai avut un puseu de tensiune care i-a fost fatal. Ai locuit timp de 6 ani cu bunicii tăi, însă în clasa a 10-a te-ai mutat la mama ta, care locuia cu Sorin, la o casă de la marginea orașului. Cum a fost pentru tine când te-ai mutat acolo? Ce te-a surprins sau ce te-a șocat? Păi, în primul rând m-am bucurat pentru că era momentul de mult așteptat, faptul că aș putea să fiu împreună cu mami și noi am avut așa o legătură tot timpul, adică am comunicat foarte, foarte deschis și dacă eu îi împărtășeam toate problemele mele și ale cam împărtășeam pe toate cu mine și atunci cumva faptul că eram din nou în aceeași casă, eram din nou reunite, speram să poate acest fapt să mă ajute să o ajut, să mă lase să o ajut cu chestiunea asta și să văd de fapt cât de reală e problema, pentru că eu din telefoane nu-mi dădeam seama foarte bine. Atunci m-am întâlnit cu realitatea dură care era acolo de fapt. Cum trăia ea? Cum trăia ea. Eu acolo am aflat, practic, o casă făcută numai pentru Sorin. Pentru că era partea de casă unde stătea el în living și bucătăria și baia făcute tot, dar partea cealaltă de casă unde trebuia să fie camera mea și era de fapt un depozit și camera în care am dormit eu și cu mama de când m-am mutat,
dormitorul erau încă nerenovate, erau chiar în paragină, destul de urât arătau. Ce te-ai decis să faci atunci? Păi, inițial n-am luat foarte multă acțiune, dar când am văzut că se apropie anul școlar, eu mă gândeam la un singur lucru. Aveam o profesoară foarte dragă și încă, efectiv, o iubesc pe profesoara asta de română, că a fost cumva motivația mea să-mi fac școala. Și mă gândeam eu, când eram acolo, măi, Doamne, urmează să încep școala, urmează să-mi dea profesoara de română teme, am teme pe vacanță, eu ce fac? Mi le fac pe genunchi, că nu aveam un birou, nu aveam nimic unde să-mi fac temele. Aveam un dulap, un pat, cam atât. Că masa din living nu era disponibilă pentru mine pentru teme, era doar acolo de masă de mâncat. Și atunci am zis că nu pot să las lucrurile să fie așa. M-am rugat de mami și de Sorin odată, de 2 ori, de 3 ori, hai să facem să fie bine, hai să facem camera mea, să am camera mea, că se poate face. Ei de acolo, nu că nu avem bani, deocamdată, hai că o face și om avea bani și ți-o face, promitem că-ți facem. Și m-am supărat atunci foarte tare, pentru că mi-am dat seama, stai așa, dacă tot fac eu asta, m-am apucat anul școlar și eu n-am cameră, eu n-am unde să fac temele. Și atunci m-am luat eu frumos într-o dupămasă și m-am dus la mine în cameră și am început să sortez cam tot ce era acolo. Am dus ce era bun cumva într-un colț al camerei și ce nu era bun am scos tot pe hol. Și aici vorbim de saci de ciment care erau deja făcuți beton, de saci de filț care erau foarte înalți, erau cu un cap mai înalt decât mine și abia îi tăram. Vorbim de mobilă grea, vorbim de tot felul. Adică și singură ai făcut singură asta cu problemele tale locomotorii. Da, pentru că deja era prea mult. Adică deja eu aveam stăpânire deja pe picioare pentru că mă operasem de 6 ani de zile, deci deja cumva piciorul mi era recuperat, aveam o oarecare stabilitate și mâna deja dădea semne că pot să o folosesc cât de cât, deci era cumva puteam cumva să iau chestiunea asta, să mi-o asum, că da, ok, poate o să am febră musculară 2 zile, dar e mai bine să am o cameră decât să n-am. Și atunci, cumva, mama când a venit acasă și cu Sorin, amândoi erau să pice de pe scările din fața casei, să-ți ducă în spate. Buf! Că a rămas mască, că eu într-o zi am golit camera aia, am făcut o lună. Problemă. Toate lucrurile erau pe hol, asta însemna că ai noștri căței trebuiau să stea afară și o sărit pe mine, Sorin, că vai de mine, o sărit cu gura, că am ce facem? Facem holul praf, păi du-ți-le înapoi, păi fă-ți-le. Și am zis, nu, stai așa, că noi avem o bucătărie de vară, care și-a e făcută praștie, ia să mă duc eu mâine, uite, îți promit eu că mă duc mâine, văd tot ce e în bucătăria aia de vară, strâng tot, mut tot ce e aici, până mâine, acolo sunt toate în bucătăria de vară și o să fie bine. Mama era, cred că pe după masă, că veniseră seara, când a fost chestiunea asta. Deci, el lucra deja în taxi, Sorin, deci își luase deja un job, cumva aveam ceva, cât de cât, ceva. Și bine, și m-am pus și a doua zi și am făcut curățenie în bucătăria de vară. Bine, acolo a fost mult mai rău, că acolo am găsit de toate, cioburi sparte, tot ce sparte. Nu era loc de trecere între bucătăria de vară și casă. Mi-am făcut eu cumva, în loc de o scândură de lemn, am pus cumva 2 plăci de lemn ce le-am găsit acolo în bucătăria de vară, mi-am inventat podeți. Eram foarte creativă, mi inventam eu soluții cu care să reușesc să fac curat într-un mod cumva eficient, pentru că știam că dacă mă pun să fac curat în modul tradițional, cu problemele mele, mai termin la an. Stând cu ei, ai văzut cu adevărat ce probleme financiare aveau. Au fost și seri când nu aveați ce mânca? Era cumva o chestiune pe care eu nu mi-o dădusem seama de ea, pentru că mama tindea să mă aducă cât stăteam la bunici în săptămâna aia bună, aia de după salar, aia de după 15, când erau de toate. Deci atunci, în săptămâna aia de după salar, aveam de toate, de mâncare, de băut, de toate. Era super. Congelatorul plin, frigiderul relativ plin, deci era bine prima săptămână jumătate după salar. Problema a fost că de când m-am mutat, eu am văzut ce se întâmpla după acea prima săptămână jumate după salar. Se întâmpla că frigiderul rămânea în mare parte gol. De ce? Pentru că
Sorin cumva, de aici e cumva și mami, dar și Sorin, fuma foarte mult, fumau amândoi foarte mult. Sorin o dată s-a pus și și-a făcut în mașină cât era pe tură de noapte cu mașina, și-a pus pachetele de țigări pe care și le-au cumpărat și le-au fumat în noaptea aia pe bord, așa unul peste altul. A făcut un turnuleț și a venit acasă și i-a pus la mami și ne-a zis: no, eu fumez 5 pachete de țigări, nu-i bine. Eu am fumat în noaptea asta 5 pachete de țigări. 5 pachete de țigări ori 25 de lei sau 20 de lei cât e un pachet de țigări, faceți voi calculul cât strica într-o noapte și practic banii care trebuiau să ne susțină, pentru că banii lui mama se duceau pe restanțe, pe rate, pe tot felul de chestii, pe CR-uri, pe tot felul, banii care trebuiau să ne susțină din taximetria lui Sorin se duceau tot acolo, practic în țigări. În țigări și în jocuri de noroc, pentru că dacă mama îi dădea să plătească facturile, el le plătea la sala de jocuri de lângă unde era firma de electricitate. Și atunci, mâncare și tot ce aveați nevoie, din ce acoperați? Mă acopeream din ce inventa mama. Mama era un geniu, că putea să facă mâncare din orice. Aveam tot felul de cărnuri luate în frigider, în congelator, pardon, și ea făcea din ele, dar cumva era atâta de puțin că mâncam eu, mânca Sorin și după aia lui mama, dacă îi rămânea ceva, era bine, de obicei nu-i prea rămânea. De problemele tale financiare nu știau colegii tăi de la școală, însă care era legătura ta cu profesorii? Nici colegii, nici profesorii nu știau, pentru că mami avea cumva, mi-a dat educația asta să mă duc întotdeauna îngrijită la școală, adică eu mă duceam îngrijită, mă duceam aranjată, chiar dacă astea erau condițiile, făceam ce făceam și mă aranjam. Cu profesorii am avut o relație deosebită, mai ales cu doamna profesoară de limba română. Cumva am dat de o căldură și o blândețe care mi erau foarte familiare, le mai văzusem la bunica, la orele doamnei profesoare de română, și era dascălul ăla care, bun, te vedea că nu ești atent, dar nu venea la tine cu gura și să zică: hai măi, fă-ți treaba odată, fă-ți acolo, nu-ți pierde vremea. Nu, ea venea și efectiv te întreba frumos: cum ești bine? E totul în regulă? Și întrebarea aia te liniștea, pentru că vedeai că ai un suport și puteai să lucrezi. Și mie îmi plăcea chestiunea asta de nebunie și felul în care preda era cu totul deosebit. Deci îmi amintea de bunica și în același timp îmi făcea o reală plăcere. Și nu doar orele de română, mai aveam și la geografie, la istorie, aveam o grămadă de profesori care mi erau cu adevărat dragi și care făceau niște ore foarte, foarte frumoase și cu care de fapt am rămas. Poate nu neapărat cu informația, dar cu amintirile. Finalul clasei a 11-a ți-a schimbat pentru totdeauna viața. Ai avut parte de o tragedie în familia ta și te-a surprins stingerea mamei tale din viață. Ce s-a întâmplat? Nu că m-a surprins, m-a nenorocit. Știu că veneam de la școală într-o zi dinainte să înceapă vacanța de iarnă și avusesem ceva scenetă la română, ceva activitate practică și a fost profesoara impresionată de mine, mi-a dat 10. Și am venit acasă ca un copil fericit: mami, am luat 10 la română. Și de obicei mami era fericită și mă lua în brațe și mă pupa: bravo copilul lui mama. Era foarte fericită de obicei. Acum, de data asta, s-a uitat la mine, este la calculator, s-a uitat la mine și s-a luat, s-a ridicat, s-a dus până în cealaltă cameră, în dormitorul acela făcut praf și a început să plângă și a început să țipe la mine că ei nu-i pasă, că nu contează, că ea oricum o să moară, că ea o să moară. Tot asta îmi repeta, că ea nu mai suportă, ea nu mai poate, ea o să moară. Și a trecut Crăciunul, unul din cele mai calme din ultimii ani, și într-o noapte m-am trezit că nu era mama lângă mine, am văzut că s-a făcut rău, vomitase și n-am făcut nicio legătură. Ziceam: poate e mâncarea de la Crăciun, hai că na. Și a venit ziua de Revelion, în care eu m-am dus cu mama la ea la lucru, la spital, că ea lucra de Revelion și de Crăciun și mai departe. Și m-am dus cu ea pentru că m-au primit colegele ei de la asistență socială. Eu știam deja că vreau să mă duc la asta la facultate.
cumva tot îndemnată de mama, și atunci am zis că hai că mă duc să-mi fac o experiență. Și ce experiență mi-am și făcut, că m-am ocupat practic de propriul meu caz. Și după aia m-am mai dus, mi-am mai văzut de treabă pe acolo, vine miezul nopții. Eu am ieșit pe ușa din stânga a urgenței, mama pe ușa din dreapta cu asistenta socială. Și am văzut acolo un pahar de șampanie, nu știu ce, dar mă uitam în stânga, nu-i mami, mă uitam în dreapta, nu-i asistenta socială, și hopa, că ceva nu-i bine, ceva nu se întâmplă, nu-i ok. Și am zis, poate uita mama că e anul nou, hai să mă duc la ea la unde e registratura, să îi spun, hai la mulți ani, mamă. Și m-am dus la registratură și am văzut că e numai colega ei. Colega ei mi-a zis că e înăuntru. Eu am crezut că s-a dus acolo unde amenajaseră ei o masă să-și ia un suc, o uitat că să se uite la ceas. M-am dus acolo, băi, nu e acolo, eu deja mă speriam. La modul serios. Și trag de mânecuță un asistent infirmier, nu știu ce era, și întreb, da, unde e mami? Moment în care omul spune, pe patul 2. Deci, ăla a fost momentul, și am și o poezie scrisă, Patul 2, acum mai recentă, care era cumva despre chestia asta. În momentul ăla s-a rupt tot, pentru că m-am dus acolo, ea făcuse un alt puseu de tensiune ca cele de pe stradă și de la bancă, și am zis, măi, poate că e ok, că își revine, că eu mai făcut pusee de tensiune. Dar niciodată 210 și. Deci a fost cu adevărat grav. O dus-o la CT să vadă de ce totuși nu-și revine și am văzut o asistentă crizată, că nu pot să-i spun altfel, deci așa panicată, agitată, că o dat năvală în sala de urgențe și a început să țipe, registratoarea noastră a făcut AVC. Ăla a fost un moment în care am simțit că mi se taie picioarele de la genunchi și într-un moment de disperare am ieșit afară. Am văzut că colega mamei mele este bine, este sănătoasă. Eu credeam că despre ea e vorba, că o fi cedat la numărul de pacienți când au văzut că nu are sprijin, că nu are pe mama. Când mi-am dat seama că e vorba de mama, n-am mai știut ce să fac. Am ieșit afară. Pe ea o aduseseră înăuntru să o cupleze la ceva aparate. Și-am urlat din toți plămânii la telefon în momentul în care eu eram și responsabilă de telefoane, deci se repetase aceeași ciclu vicios a treia oară când eram cu Sorin la telefon. Omul țipa la mine că la mulți ani, că nu știu ce, că nu știu cum, și eu spuneam, mă, omule, hai încoace, că o făcut mama AVC, nu înțelegi omenește, omule. Și mi-a închis telefonul în nas. Și când mi-a închis telefonul, ăla a fost momentul în care am simțit că eu gata, nu mai am pe cine mă baza, am simțit cum mi se taie picioarele și am urlat am simțit că se cutremură tot pământul cu mine. Și a venit cineva la mine și a zis că să nu mai urlu, că îi fac la mama rău, că mama mă aude și îi fac rău. N-am știut ce să fac, pentru că mama fiind divorțată de tata și necăsătorită cu Sorin, ea nu avea reprezentanți legali practic decât pe bunica, sau pe bunicul, sau pe mătușa. Bunicul avea probleme, nu puteam să-l ducem de acasă. Bunica, eu nu voiam să-i spun așa ceva la miezul nopții, nici poveste, să o trezesc, că ea dormea de revelion. Mă rămânea mătușa, despre care eu știam că trebuia să fie plecată. Deci, și n-am avut curajul să o sun. Între timp am sunat tata, am vorbit cu tata, au venit tata, au venit Tatăl Sorin. biologic. Tatăl meu, da. Au venit tata, au venit Sorin. Așa, nu a avut nimeni ce să facă. I-am stat, ne-am uitat unii la alții, toți acolo, n-am avut ce să facem. O venit și mătușa mea, pentru că au reușit tati să dea de ea. Într-adevăr, o semna hârtiile, să o ducă la Cluj, pentru că nu se putea face nimic la Baia Mare, trebuia operată la Cluj. Ce s-a practic era practic era vorba de un anevrism pe care ea l-avea din naștere, dar nimeni nu știa despre el. Undeva în spatele capului, cam pe aici, cum arătam eu, cam așa la ceafă, și acela se spărsese de la stres, de la oboseală, de la agitație, de la tensiune, de la tot ce se poate, de la stilul ăsta de viață nesănătos, o cedat. Iar ăla a fost momentul în care nu s-a mai putut face nimic. O dus-o la Cluj, nu a putut-o opera manual. Până să o ducă la Cluj, i-au făcut CT și au constatat că se spărsese acel vas de sânge? Avea hemoragie. Da. Și următorii pași care au fost? S-a decis să meargă la Cluj. Da, eu n-am putut să semnez, deși eu am rugat-o pe doctoriță, lăsați-mă să semnez, că sunt aici. Păi nu se poate, că n-ai 18 ani împliniți. Mai am 9 luni până fac 18 ani, e vorba de viața lui mama, lăsați-mă să semnez, că n-are cine veni. Și nu m-a lăsat.
Și până atunci s-a întâmplat că am vorbit cu tata și după aia cu mătușa și cu toate. Acum o dau un pic pe repede înainte faza asta pentru că nu e neapărat o amintire pe care îmi place să o povestesc. Și cu ce au dus-o la Cluj? Cu ambulanța. Cu ambulanța au dus-o la Cluj. De la Cluj s-a constatat că nu poate fi operat așa, manual, pur și simplu, cum o operație clasică. Trebuie operată cu ceva mașinărie, iar noi aveam la momentul ăla, nu știu dacă acum mai sunt mai multe, sper că mai sunt, în țară 2 astfel de mașinării, la Târgu Mureș și la Iași. La Târgu Mureș au dus-o de la Cluj și s-a constatat că nu se poate porni aparatul, că le lipsește lor o baterie pe bază de ion de argint ceva. Deci nu funcționa aparatul. Bun, hai să chemăm elicopterul. Și acesta n-a putut decola, atunci a pornit o furtună groaznică la Iași și n-a putut efectiv să decoleze elicopterul, orice a încercat, nu a putut decola. Și atunci au zis medicul de pe ambulanță, lăsați că o duc eu. Și o semnat pe semnătura lui că el o trece Carpații, o duce la Iași. O dus-o la Iași, o intrat în operație dimineața, o stat multe ore în operație și părea că a reușit, adică îi închisese practic sursa respectivă, închisese vena aceea spartă. Problema e că trebuia să se resoarbă tot sângele care au apucat să curgă în atâtea ore. Câte ore s-a întârziat cu mama ta? Foarte multe. Deci ea a pățit chestiunea asta undeva la miezul nopții jumate, a plecat din Baia Mare undeva pe la 3 și abia dimineața pe la 5-6 a operat-o. Deci s-au pierdut niște ore cruciale, 6 ore. În 6 ore puteau să se întâmple multe. Dar paradoxul a fost că ei mergea mai bine. Adică după operație? După operație dădea semne. Nu știu, îmi zicea mătușa că parcă îi strângea mâna, bolborosea ceva. Știam că șansele nu sunt decât să se întoarcă în mod ironic la ceva mai rău decât ce am avut eu când eram mică, tot la o pareză, dar în cazul ei total. Asta speram noi cazul cel mai bun. Și o trecut o zi, o trecut 2, o trecut 3, mătușa mi-a trebuit să se întoarcă la lucru, normal, și unchiul la fel. Și atunci au venit amândoi în Baia Mare și au ținut legătura cu medicii pe acolo. O zi a fost bine, a doua zi a fost bine, vorbim de data asta de data de 7, de data de 8, în data de 9 dimineață, eu m-am trezit și am auzit un urlet puternic, urla bunica. Eu o singură dată mai auzisem urletul ăla când o pica bunica pe scări și m-am speriat foarte, foarte tare, în urmă cu mulți ani picase, și m-am speriat să nu fie ceva similar, că nu știam eu ce e de mine, abia mă trezisem. Și nu trebuie să-mi zică nimeni nimic. Deci mătușa o luase pe bunica în brațe, plângeau amândouă. Efectiv, nu trebuie să-mi zică nimeni nimic. Am știut ce s-a întâmplat, dar nu venea să cred. Cumva a urmat o perioadă foarte grea. La mormântare au fost acolo prezent și Sorin și n-am putut să mă uit în ochii lui, pentru că și atunci când a plecat mami cu ambulanța, întâi a fost indiferent, după care era să mă calce în picioare în ambulanță când m-am dus să o văd pe mami pentru ultima dată. Deci atâta de rece a fost și la mormântare, nu zis nimic. Eu am avut un impuls, am fugit după sicriu și el m-a ajuns din urmă, m-a luat așa pe după umăr și mi-a zis iartă-mă. În momentul în care eu n-am știut ce să zic, n-am putut să-i zic nimic, i-am zis bine, te-a iertat Dumnezeu. Că eu în momentul ăla nu puteam să-l iert, numai la Dumnezeu era iertarea lui. Și așa au decurs lunile, au trecut cu greu, cu mers la psiholog, cu mers la psihiatru, cu pastile, pentru că aveam coșmaruri foarte grele. Eu mă acuzam, așa cum mă acuzam de mică că o divorțat ai mei, atunci mă acuzam că e vina mea că n-am protejat-o pe mama, că de ce a murit mama, că era datoria mea să o protejeze Sorin. Ce ai aflat după moartea mamei tale de viața pe care o ducea cu Sorin? Asta a fost mulți ani mai târziu. Am aflat când am fost colegă cu o colegă de mami de servici. Îmi zicea că Sorin venea la lucru și cerea bani și urla la ea și se comporta urât și o bătea și nu era ok. Acolo o mașină, o brusca, nu știu ce-o văzut neapărat, că n-am putut să ascult foarte bine. Deci era o realitate mult peste ce văzusem. Eu văzusem doar o tentativă de a o lovi odată. Moment în care am sărit și l-am împins și o picat peste masă omul. Deci
nu se putea pune nimeni. Când era vorba de mama, eu nu știu ce eram în stare să-i fac dacă știam că o bate atunci, la momentul respectiv. În decursul meu, în parcursul meu, a urmat o chestiune destul de delicată. Eu m-am mutat cumva la tata și la bunici în același timp, pentru că cumva alternam între ei, deci cumva lucrurile mele de la mama erau la tata și eu stăteam și la bunici. Ăla a fost un moment în care eu am decăzut psihic foarte mult, așa cum spuneam, o trebuit să mă duc la terapie, o trebuit să mă duc la psihiatru, să-mi iau pastile, deci nu puteam să dorm, nu puteam să-mi văd de viață, eram într-o depresie constantă, de genul ăla de depresie de nu te poți ridica din pat, de nu te poți mișca, ești inapt, ești practic mort, sufletește. Și la terapie mi s-a recomandat, mi-a zis terapeutul că ar fi foarte bine dacă aș încerca să scriu un jurnal, să scriu ceva, ca să mă eliberez. Și taman, pentru că a doua sursă, principala mea sursă de fapt de voie bună, și anume prietenii mei din liceu, nu mai puteam să mă văd cu ei, că taman atunci începuse pandemia, cumva m-a dat înapoi peste cap. Deci tot progresul ce-l făcusem în 2 luni de când murise mama, mi s-a dus pe apa sâmbetei, în martie, când a început pandemia, în 2020. Și atunci mi-a zis psihologul, uite, scrie, că poate scris o să te ajute. Și cumva am început să mă vindec prin asta. Și așa, cumva, m-a ajutat foarte, foarte mult. Din păcate, nici asta n-a ținut foarte mult, pentru că la 1 an și ceva de atunci, așa de la moartea mamei, așa cum ți-am povestit, și bunicul, care a suferit enorm după mama. A avut o problemă, e bine, el făcuse 2 infarturi înainte, era cardiac, era cu 2 infarturi la activ și acum îl făcuse pe al 3-lea, taman, la aproape 80 de ani. Deci noi urma să-i sărbătorim ziua în iulie. În iulie era și ziua lui mama, era și ziua lui bunicul, la 2-3 zile distanță. Și s-a stins. Și s-au stins amândoi. Și atunci a fost din nou altă Și atunci am luat-o de la capăt. Atunci am luat-o de la capăt cu tot, pentru că nu puteam să înțeleg. Ăla a fost un weekend în care eu m-am dus la tata, că se plângea tata că nu mă mai duc pe la el, că eu stăteam la bunici ca să învăț, pentru că urma clasa 12, bacalaureatul, adică începeam să mă pregătesc din vreme cu bunica la română și da. Aveam cumva nevoie de mediul ăla pe care îl știam eu foarte sigur din generală, adică la bunici. Și mă dusesem weekendul ăla la tata și taman weekendul ăla s-a întâmplat, atunci a picat bunicul. Și la câteva zile după aia, aceeași figură ca la mama, fix aceeași figură. La câteva zile după ce a picat, mi-a sunat de la spital, o sunat-o pe bunica și am auzit perfect. O întrebat-o, sunteți singură? Dar nu singură, e nepoata cu mine și aici trebuie să vină și fata, că e în drum. Și am auzit așa vag că i-am spus că ne pare rău să vă spunem, dar și aici s-a început de fapt toată povestea, bunicul murise. Și am luat-o foarte greu, am dus-o foarte greu pentru că nu puteam să realizez, nu puteam să îmi dau seama ce se întâmplă de mama, bunicul, prea mult. Eu eram deja hipervigilentă, mă uitam la tata, care și el decăzuse un pic, mă tătuse în niște probleme, într-o depresie, într-o stadiu de depresie, pentru că el a iubit-o pe mama până la finalul vieții, chiar dacă au făcut niște alegeri care le-au făcut și au divorțat și asta este. El, de fapt, a iubit-o toată viața și a suferit enorm că a murit mama și acolo era și bunica acum care suferea după bunicul și eu cumva încercam să-mi preiau din nou acest rol de stâlp și de om care e bine. Deci cumva și la mormântare la mama și la bunicul eu n-am plâns. Dar m-am forțat să nu plâng, m-am ținut să nu plâng. Eu am o grimasă atunci când vreau să plâng, dar de fapt eu zâmbesc cu o grimasă foarte urâtă. Am un zâmbet urât când vreau să plâng și nu mă las. Și grimasa aia o recunosc cei apropiați mie. Și aia a fost fața pe care am avut-o la mormântare la mama și la mormântare la bunicul. Bunicul morise cu o săptămână înainte să gat liceu, înainte să termin liceu. Deci era cumva, vorbisem pentru el să facem o bancă, să mă poată vedea, deci cumva era, iarăși se repeta filmul ăla, pentru că îmi lipsea mama, mi-o lipsi mama la majorat, chiar când l-am avut pe bunicul, dar mi-o lipsi mama și acum iar îmi lipsea mama, că urma să termin liceul și nu era mama
Și acum, taman, îmi lipsea și bunicul. Eu cred că ăsta a fost motivul pentru care am inversat toate situațiile și la bacalaureat, pentru că eu eram pregătită excelent și la română și la psihologie, la istorie mai puțin. Culmea, la istorie am luat nota cea mai mare și la română și la psihologie am luat o notă medie. Ai fost afectată. Am fost foarte afectată. Emoțional. Ce s-a întâmplat după toate aceste episoade? De unde a venit salvarea ta? Tot din scris. Am început să scriu cumva și din sufletul meu și pentru sufletul meu, nu numai pentru ale lor. Și în septembrie, cu puțină vreme înainte de ziua mea, trimisesem câteva din poeziile astea unei prietene de la Alba Iulia. Și mai trimisesem o poveste pe care o scrisese tata cu mulți ani în urmă pentru mine, cu personaje inventate de el, să văd ce părere are. Prietena au zis că e impresionată și că hai că ne poate recomanda la o prietenă de ei care are editură. Bine. Eu eram ceva de tipul, hai să văd dacă au o valoare artistică de pus pe piață. Nu mă gândeam că o să le public poeziile și nici tata cu cărțile lui. Dar oamenii au fost foarte impresionați și în preajma zilei mele mi-au zis, Flavia, te așteptăm la Alba Iulia. Și pe tine și pe tata, vrem să discutăm, vrem să scoatem cărțile. Ei au acolo o asociație foarte frumoasă care sprijină scriitorii, mai ales scriitorii cu situații dificile, deosebite. Și pe cheltuiala lor, pe cheltuiala asociației lor, mi-au scos primul volum, Dialog cu îngerii, acesta a fost scos de ei. La cameră, da. Și nu mi-a venit să cred. M-am trezit în mai, la un an aproape de când murise bunicul, cu cartea în mână. Aveam. Astea erau cărțile. Câte poezii conține cartea? 22. Ne poți recita o poezie sau o parte dintr-o poezie? Da, sigur. O să vă recit poezia Moștenirea, care cumva este despre oglinda asta care sunt eu, că și colegii lui mama îmi ziceau cumva sorii doi. Deci eu eram cumva oglinda mamei. Și asta se regăsește în Moștenirea. Același zâmbet sincer și plăpând, aceiași ochi, același păr bătut de vânt, aceleași mâini goale și trudite se regăsesc și acum în a mea oglindă. Aceeași inimă fragilă, suferindă, același dor de liniștea din tindă, același urlet al singurătății apăsătoare, ți-l regăseam pe buzele amare ce-mi spuneau povești și cânturi sfinte. Pe aceste toate le regăsesc în mine ca unică și neprețuită moștenire. Te-ai prăbușit deodată, suflet blând, și până să înțeleg, te-ai risipit în vânt. Așa am rămas, doar eu cu mine să înfrunt fiecare pas tăcut al vieții grele. Iar pe al tău mormânt a crescut firav și blând floarea vieții mele. Impresionant! Felicitări, Flavia! Mulțumesc! Scrii foarte frumos și sunt convinsă că îți sunt apreciate aceste poezii. De altfel, ai câștigat de-a lungul timpului și anumite premii. Da, am început să mă fac remarcată întâi la Cenaclul Scriitorilor de la noi din Maramureș, iar de acolo am început să mă duc la concursuri literare, pe plan local, pe plan național, și în ultimii 2 ani am câștigat 2 mari premii. În primul rând a fost premiul de tânăr scriitor al anului în Maramureș, pe care l-am câștigat fără să-mi dau seama, deci eu n-am știut ce se întâmplă. Am știut că ne-o chemat doamna But la o premiere, eu am zis să mă duc, să fac parte, să văd ce se întâmplă și m-am trezit că trebuie să semnez că eu primesc premiu. Ce? Primesc premiu? Felicitări! Și așa a fost un moment de neașteptat. Anul ăsta iarăși, eu m-am înscris total întâmplător, îmi trimisese o prietenă un concurs la Pitești. Hai că trimit și eu acolo 3 poezii din Dialog cu îngerii și din următorul volum ce vreau să-l scot. Acum am un alt volum în lucru. Și ce se poate întâmpla? Și de-aman în pragul licenței, ce să vezi, îmi scrie prietena asta mea, mamă, felicitări, Flavia! Și poftim? Și mi-au trimis articolul de la cei de la Casa de Cultură din Pitești că primisem locul 3 pe țară la acest concurs studențesc de poezie. Felicitări! Și astea au fost toate așa
pe repede înainte. Mai ai 2 volume acolo, 2 cărți, ai venit cu... Da, am mai venit cu cel de-al doilea volum pe care l-am scos în 2023, Extraterestru. Acest volum cumva vorbește despre ce înseamnă să fii diferit. Aici m-am axat puțin poate pe problemele pe care le-am avut eu sau felul în care am fost percepută, pentru că eram o fată mai băiețoasă, mai altfel. Nu știu, eram altfel. Și Extraterestru se adresează tinerilor care sunt altfel și prin poeziile mele o să se simtă de altfel foarte normali și foarte așezați și la locul lor, așa, în diferențele pe care le au. Acest volum, când l-am lansat, am chiar donat niște bani asociației care m-a ajutat pe mine când eram copil. Cumva asta a fost felul meu de a le zice mulțumesc. Și mai ai un volum? Și mai am un volum pe care l-am scos la mine la editură chiar acum în luna aprilie. Un volum scris de un coleg de-a meu de la Cenaclu și coleg de-a meu de la Asistență Socială, Remus Rogojan, în cadrul editurii mele. A fost primul volum publicat la mine la editură. De altfel, după scoaterea acestor volume de poezii, tu te-ai dezvoltat rapid și foarte frumos. Ți-ai deschis o librărie online și editura ta online. Vorbește-ne despre aceste proiecte. Toate aceste proiecte au venit spontan. M-am trezit cu o grămadă de cărți pe mână, cu dialog cu îngerii și nu știam ce să fac cu ele. Realmente vorbind, nu știam ce să fac. Și am zis că mă duc la o librărie mare, de top, poate la 2. Mi s-au pus în față niște contracte pe care eu nu puteam să le onorez. Pentru că eu eram un copil, practic, aveam 18-19 ani, nu prea aveam ce face. Bun, și ce fac? Păi și atunci mi-a venit ideea, hai să-mi fac eu o librărie unde să mi le vând eu și cu asta basta. Librăria Dialog cu Îngerii a fost, de fapt, un site de prezentare al cărții de pe care putea fi și cumpărat, plus un blog al meu personal care poate fi citit. Și de acolo m-am dezvoltat, pentru că am scos și a doua carte, am băgat-o și pe aia, după aia au mai venit niște edituri la mine, eu m-am dus la ele și cumva am colaborat și se găsesc și cărțile la respectiva editură la mine pe site. Iar acum, din 2024, mi-am făcut un scop din a ajuta pe tinerii ca mine cu diferite probleme sau situații deosebite să publice. Și am dat de niște tineri minunați, cum e Remus, de exemplu, care e un luptător la fel ca mine. El a trecut prin situații similare și a avut o poveste de viață absolut impresionantă. Și cu toate acestea, este un luptător, nu se vede că are vreo problemă de sănătate, aproape deloc, și are acum un vis împlinit și a scos prima carte. Și eu sper să vină și cu a doua la anul. Mai am o tânără chiar de aici, din București, la care urmează să-i am lansarea acum în 19 octombrie, sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu să o facem, care iarăși e o tânără foarte ambițioasă, lucrează, e în facultate, deci chiar face totul pe munca ei și pe banii ei și am un respect maxim pentru tinerii care muncesc pentru visele lor. Și îmi doresc să ajung la cât mai mulți tineri și să ajut cât mai mulți tineri cu această editură și cu alte proiecte pe care mi le propun pentru viitor. Printre care și o asociație. Da, spusesem la telefon când am auzit prima dată că sunt în curs, deja este decisă treaba, să înființez o asociație împreună cu tinerii scriitori de la Cenaclu Scriitorilor din Maramureș, de la un grup pe care l-am creat eu pe Facebook, ne-am mai strâns acolo niște tineri scriitori și ne susținem cumva între noi și câțiva dintre noi am decis să facem acest pas, să deschidem această asociație, cu ajutorul lui Dumnezeu o să o avem deschisă până la anul, prin care ne propunem să facem tabere literare pentru tinerii de la sat. Avem o colaborare, eu am o colaborare foarte drăguță cu tinerii de la satul Lung din Maramureș, cărora chiar le-am dat premii acum vinerea trecută în cadrul unei alte tabere literare. Vreau să fac eu tabere prin care centrul atenției să fie acești copii și să le insuflu dorința de a crea, de a scrie, de a citi, de a fi practic cumva lipiți de ceea ce înseamnă literatură și cărți. Și mai îmi propun să ajut tineri cu situații deosebite care din punct de vedere financiar nu pot să facă astfel încât să-și scoată cărțile. Ai
terminat facultatea de asistență socială și ești în primul an de master. La drepturile omului. Cumva, iată, toată treaba aceasta cu asociația, cu drepturile omului, cu asistența socială, toate se leagă. Pentru că noi am învățat la asistență socială în facultate cum să facem o asociație și ce presupune și cum se face și mai departe. Iată că totul se leagă și Dumnezeu are un plan frumos din ce văd, are hărăzit ceva foarte, foarte bun pentru mine și cei din jurul meu. Mi-ai spus mai devreme că ai fost distrusă odată ce mama ta s-a stins din viață. Cum crezi că ar fi arătat viața ta dacă mama ta ar fi trăit astăzi? Nu foarte bună. Și zic asta din cumva cunoștință de cauză, pentru că chiar logodnicul meu, viitorul soț, a avut o situație similară și știu prin ce a trecut el, iar eu mă văd într-o situație similară dacă ăla nu era momentul în care se stingea mami. Prietenul meu, viitorul soț, lucrează de la vârsta de 18 ani, n-a apucat să-și dea nici bacalaureatul pentru că trebuia să pună pâine pe masă. Erau atât de grele lucrurile și atunci el și-a ratat cumva șansa de a face ceva în domeniul care îi place, de a-și da bacalaureatul, de a merge la o facultate sau de a face ceva pur și simplu care să-i placă cu viața lui. S-a trezit prins într-o poveste care nu e a lui. Și crezi că și cred sincer că exact asta aș fi pățit și eu. Adică n-aș mai fi dat la nicio facultate și mi-aș fi angajat la primul job de casieriță sau ce prindeam, ca să o ajut pe mama, pentru că, realist vorbind, știam că dacă nu mai era o sursă de venit în casă, cu toate problemele care erau, nu reușeam să răzbim, mai ales când am văzut ce inflație s-a făcut acum după pandemie. Deci noi am fi fost morți de foame dacă în condițiile actuale de pandemie și cu problemele ce le aveam, eu nu aveam job. Și acum, interpretând toate aceste evenimente care au survenit în viața ta, în bine, după moartea mamei, cum interpretezi stingerea ei acum? Cumva o văd menită. Adică știm că mulți ne zicem, atunci când Dumnezeu e bun, spunem că mulțumesc, Doamne, și că ce bine îmi faci, și când se întâmplă o nenorocire de tipul ăsta, spunem, Doamne, dar de ce mi-ai făcut asta? De ce ai lăsat să mi se întâmple asta? Și ne mâniem și începem să zicem de rău. Așa am fost și eu, am trecut prin asta. Și chiar consider acum că asta a fost planul lui Dumnezeu. Deci știu că pare foarte dur, dar planul lui Dumnezeu pentru mami a fost până la punctul ăla. Pentru mine, de-abia acolo a răsărit, de-abia acolo a început. Pentru că deși am făcut niște lucruri uluitoare și când eram cu mami, chiar dacă s-a chinuit mami să mă trimită să-mi fac școală de fotografie și așa mai departe, când eram în clasa 10-a, s-au simțit atât de tare, pentru că mi-a plătit școala aia de fotografie, nenorocită aia de școală. Noi n-am avut ce pune pe masă aproape o lună de zile, numai pentru că numai din ce ne mai dădea bunica, așa, tot așa, și nu ne-a fost bine, nu ne-a fost ușor. Mami m-a iubit foarte mult și ar fi făcut orice pentru mine, dar n-am crezut că va plăti chiar acest preț. Ți-ai găsit perechea, urmează să te căsătorești. Da, dacă îți spun și cum am găsit-o, nu o să mai Începem o altă emisiune. Începem o altă emisiune. Dar foarte pe scurt, printr-un prieten comun cu care eram eu și printr-o prietenă comună pe care o cunoscusem cu 2 săptămâni înainte. Voi aveți o poveste de viață similară și cumva când ne-am întâlnit așa la acea masă, ne chemase prietena asta și eu venisem cu celălalt prieten, cu Sergiu Gliga, că îl știți că mai fost la emisiune. Invitat aici. Sergiu vorbea de ale lui, Deni, prietena asta noastră, vorbea de ale ei. Eu cu Claudiu deja, noi eram conectați, noi vorbeam din priviri, ne-am schimbat numele de telefon pe sub masă, eram... Urmează să vă căsătoriți în ce lună? Luna viitoare, în octombrie. Să aveți casă de piatră. Felicitări, Flavia, și să fiți fericiți. Dumnezeu te-a ajutat în tot parcursul tău și sunt convinsă că va fi alături de tine, chiar dacă provocările tale au început în viață încă de la naștere. Și știi ce regret? Un pic, dacă îmi permis să zic. Regret că n-am avut curajul să cer ajutor. Când am văzut că e situația cum e cu mami, poate trebuia să mă duc la bunica sau trebuia să mă duc la tata și să le spun: bunica, tata, avem probleme, dar grave. Ajutați-ne.
Pentru că eu cred că ne-ar fi dat ajutorul, dar cumva voiam să o protejez pe mama, să nu o certe ei. Când tu ai sesizat Când am sesizat problemele când m-am mutat acolo, da. Și cumva să o smulgi din mediul respectiv. Da, apoi am făcut tot ce-o ținut de mine. Exact. Eu cred că s-a urmat planul lui Dumnezeu acolo, nu puteam fi Și altfel. pentru vârsta pe care tu ai avut-o, ai făcut tot ce ai putut. Oricum te-ai maturizat destul de repede și ai acționat. Ce planuri de viitor ai? Păi vreau să continui cu tot ceea ce fac, să duc totul la un alt nivel, tot ceea ce fac. Vreau, pe lângă chestiunea asta, să continui studiile, să fac un doctorat și pe lângă editură și asociație și tot ce vreau să fac, vreau să fiu și profesor universitar. Îmi doresc să ajung cadru universitar. Simt că mi se potrivește și de ce nu vreau să fac și niște studii literare, că tot o zis toată lumea cu bunica în frunte, că ce bine mi-ar sta mie profesoară de română. Să știi că ai inclinația și talent, felicitări pentru asta. Pentru ce ești recunoscătoare astăzi, Flavia? Sunt recunoscătoare pentru că sunt, în primul rând, că puteam foarte ușor să nu fiu. Sunt recunoscătoare pentru faptul că am avut familia pe care am avut-o așa, cu bune și cu rele, și că de bine de rău cumva întotdeauna mi-am găsit un sprijin în ei, deci am putut cumva să știu că am un spate, am ceva. Sunt recunoscătoare că lucrurile s-au întâmplat cum s-au întâmplat, pentru prietenii pe care îi am în prezent, pentru că am niște prieteni minunați și adevărați, care mă ajută, pentru Claudiu și toată povestea noastră de iubire pe care o trăim acum și pentru tot ceea ce am reușit să realizez, pentru că se vede că Dumnezeu, așa cum am spus, are planuri mari cu mine și eu sper să le onorez. În viitor vreau să mai scot o carte, chiar anul viitor vreau să o scot, că anul ăsta n-am putut cu nunta, care să fie dedicată cumva relației omului cu Dumnezeu. Volumul de poezii se va numi Mentorul și deja am scris câteva poezii inspirate chiar de citate din Biblie. Wow! Cred că va fi foarte inspirațională cartea respectivă și îți urez succes. Îți mulțumesc tare mult, Flavia, pentru aceste momente pe care le-am petrecut împreună. Ne-ai dezvăluit etape grele din viața ta, care te-au format omul care ești astăzi și putem să învățăm din experiența ta. Îți urez mult succes, să-ți atingi țintele în viață și obiectivele. Așa să ne ajute Dumnezeu, amin. Să ne revedem cu bine, da. Să ne revedem cu bine. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Noi ne dăm întâlnire data viitoare la aceeași oră, aici la Oameni și Povești. Numai bine!